Frumoși mei scorpioni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna martie, prima lună de primăvară, să vedem cum arată și la voi energia în această perioadă. Bineînțeles că etalarea este una generală, luați de aici doar dacă se potrivește ceva cu situația voastră. Vom face crucea celtică și vom scoate, bineînțeles, și o carte pentru provocare, una pentru surpriză și concluzia, să vedem care va fi pentru această lună martie. Energia ta, rege de bâte. Regele de bâte, atenție mare, că este o energie, poate fi manifestarea acestei energii, poate fi și pozitivă și negativă. Pe pozitiv este, nu știu, acea energie inspiratoare, adică vei fi o inspirație pentru ceilalți sau poți fi o inspirație pentru ceilalți, poți să fii un soi de lider în această perioadă, poți să fii plin de vitalitate, plin de încredere în tine însos, cu foarte mult chef de viață și să faci lucruri, să începi cu mai multă încredere în noi proiecte, de ce nu? Însă, pe negativ, acest rege de bâte ne arată un soi de orgoliu și de egocentrism în general, da? Aici e cine mis eu, da? Atenție că sunt în straie de nobil aici, nasul meu poate fi destul de sus. Atenție la aceste manifestări, voi alegeți cum folosiți această energie. Situația. Putere, wow, da, putere, autocontrol poate fi, poate că în luna martie pentru Scorpion vorbim despre o situație care are nevoie, poate fi, atenție, o situație periculoasă. Foarte rar spun această versiune a acestei cărți în cursul de tarot pe care îl am pe acest canal, am descris în amănunt, să spunem așa, fiecare arcan în parte, fiecare carte în parte. În ceea ce privește cartea forței, am spus că arată sau poate arăta și o situație periculoasă. În ce sens? Acest animal, avem un leu aici, acest animal arată un cert pericol pe care noi trebuie să învățăm să-l dominăm. De-aia vorbim despre autocontrol. Poate fi o situație în luna martie pentru unii dintre voi care încearcă să vă avertizeze. Ai grijă cum controlezi această situație sau cum te autocontrolezi, dacă ești pe poziție de lider. Lider ce înseamnă? Să lucrezi în echipă, da? Alături de echipa ta, sau dacă ești un înfumurat și vei încerca să domini. Dacă această energie, dacă situația pare că poate exista un cert pericol, aici ți se spune ține-te în frâu, sau mă rog, ține-ți impulsurile, bâta înseamnă impuls, impulsurile în frâu, pentru că situația poate degenera în altceva. Wow, ia uite ce s-a întors, în 5 de monede. Putem să vorbim aici despre a strica totul. În loc să repari, strici. În loc să fie, hai să spunem, voie bună și abundență, poate fi sărăcie, poate fi... Pericolul este de pierdere. Dar hai să spunem așa că există în luna martie pentru unii scorpioni posibilitatea să se țină în frâu ca să nu facă mai mult rău decât bine. Da? Putem să vorbim aici despre partea financiară. Aveți grijă la investiții, pentru că regele de bâte ne poate vorbi despre această energie de eu știu, eu controlez, eu cunosc, da, am informații, știu unde să investesc sau știu că investesc cu cap, dar dacă există riscuri, că pericolul înseamnă un cert risc, încearcă să te ții în frâu, să-ți ții în frâu impulsurile, cel puțin nu investi mulți bani, chiar dacă poate câștigurile nu vor fi atât de mari pe cât se propovăduiește că vor fi. Dacă tot vrei să investești, fă-o cu puțin ca să nu ai mult de pierdut, da? Dacă pierzi, să pierzi puțin.
La fel de bine se poate transporta sau, mă rog, da, vine să zic tot în spaniolă, se poate transforma această interpretare în ceea ce privește relația de cuplu sau, nu știu, acel nucleu pe care tu îl liderezi, că e la muncă, că e acasă, că e, nu contează. Unde ești tu șef acolo, da? Unde ești tu un lider. Aș mai spune pentru cei singuri, dragii mei, energia regelui de bâte ne spune viața merită trăită. În viață trebuie să știm să trecem peste, să depășim anumite lucruri și trebuie să o trăim în continuare. Cartea forței aici ne poate spune că ești foarte autocontrolat din cauza, nu știu dacă e frică neapărat, da, aici cu centru de monede putem să vorbim despre frică. Frică de a intra din nou în relații, frică de inclusiv acea frică de singurătate. Poate eu îmi doresc sau mi-am dorit întotdeauna să am o relație, să-mi pun pirostrile pe cap și să am o relație de lungă durată sau pe termen lung sau pentru totdeauna. Da, fiecare dintre noi vrem, e imposibil să nu vrea cineva, da? Dar din cauza fricii nu ajung niciodată la aceste rezultate. Și aici, într-un fel sau altul, vi se spune: controlează-ți fricile astea și dă-ți voie să trăiești, că altfel n-ai cum să ajungi, da? N-ai cum să ajungi. Dacă nu ai experiențe sau nu-ți dai voie să experimentezi, n-ai cum să ajungi la acest 10 de monede, da? Aia 10 de monede este cartea fericirii totale, da? Am tot ce-mi trebuie, am casă, masă, copii, cățel, porcel, job, nu ne lipsește nimic, da? În mintea ta, cavaler de spade, te văd foarte răzvrătit, ești nervos, ești, nu știu, mai supărat așa pe viață, ce ai pățit? 9 de monede, anxios, poate fi anxietate foarte multă. Și 6 de bâte, tot din cauza, dragii mei, atenție, pentru că aici tot imaginea mândriei o avem, sau tot imaginea orgoliului, dacă vrei. E ca și cum, domne, eu dacă lupt pentru ceva în viața asta, eu lupt pentru mine, eu lupt să fiu eu pe picioarele mele, eu lupt să, nu știu, să ajung undeva la niște obiective pe care le am. Dar aici e ca și cum ți se spune: ok, tu poți să lupți, bineînțeles că e ok să lupți, să fii tu bine pe picioarele tale, să nu depinzi de nimeni, să nu știu, să fii propriul tău cârmaci în această viață, foarte ok așa, da? Dar aici nu o face, hai să spunem așa, nu o duce în extremă. Nu avem cum să nu vorbim despre extreme când vorbim despre Scorpion. Nu o duce în extrema extremelor cu nu îmi dau voie absolut deloc să mă vulnerabilizez, pentru că eu sunt tare, domnule, eu trebuie să, nu că sunt tare, trebuie să fiu tare, eu trebuie să fiu așa, ca la carte cumva, da? De-aia vorbim aici despre, ok, încearcă să te gândești, pentru că aici avem partea ta mentală, da, conștientă. Încearcă să te gândești, să-ți evaluezi imaginea pe care o ai despre tine și ce trebuie tu să faci sau cum trebuie tu să fii ca la carte cumva și cât de multă anxietate îți produce această menținere a acestei imagini. Când ajung să mă autocontrolez și să nu-i dau voie fricii, frica ce înseamnă? Probabil vulnerabilitate, nu-i dau voie nimănui să-mi vadă fricile, vulnerabilitățile, da? Pentru că eu sunt aici, lupt să-mi păstrez această imagine intactă.
imagine de, nu neapărat de putere, atenție, poate să fie de putere sau mai repede de independență, da? Eu sunt suficient pentru mine. Nu putem să construim absolut nimic. Deci în moment, da, poți să construiești pe plan financiar cât vrei tu. Bineînțeles, asta o faci. Dar din punct de vedere al familiei, pentru că aici am cartea familiei, eu nu am ce să povestesc mai mult de atât. Când avem cartea familiei, este foarte clar că frica ta are legătură cu vulnerabilitatea față de o altă persoană cu care tu să poți să construiești o relație pe termen lung sau sănătoasă. Da? Nu vom putea construi niciodată o relație pe termen lung sau o relație sănătoasă pentru restul vieții noastre dacă ne autocontrolăm și nu îl lăsăm pe celălalt să ne vadă care sunt vulnerabilitățile noastre, nu neapărat care sunt fricile. Că până la urmă, oricum toți avem frici. Nu are sens să o lălăi mult, dar s-a înțeles, nu? Probabil ce vrea să ne spună această combinație. Întâi și întâi gândește-te cât de mult te consumă pe tine păstrarea acestui statut, acestei independențe, acestui, da, pentru că te consumă, se vede foarte mult consum. În subconștient, luna, din nou vorbim despre trecut, din nou vorbim despre frici. Ce vrei să-ți spun aici? Poate și anumite secrete sau anumite lucruri pe care le ascundem. Aici vorbim despre Scorpion, normal că nu vrem. Și oricum, când am vorbit când am descris arhetipurile din zodiac, da, din astrologie, și am vorbit despre Scorpion, acolo am descris foarte clar ce înseamnă pentru fiecare dintre noi această nevoie de a nu da din casă tot. Și nu pentru că vrem noi să ne păstrăm cine știe ce secrete, că doar nu avem morți în dulapuri, ideea este alta, ideea este... E foarte ok să ținem la intimitatea noastră, e foarte ok să nu se știe multe lucruri despre noi, dar nu e ok să ținem aceste secrete sub preș atâta timp cât, de fapt, noi avem dorința de a construi ceva, o relație, că nu am cum să-i spun altfel. 7 de bâte, a doua carte care a ieșit aici pe subconștient. Și 2 de spade. Ce vrei să spun? Cărțile vorbesc de la sine. Nici nu, ce zic, îmi confirmă ceea ce am spus, da? În subconștientul tău este foarte bine impregnat această zonă de până aici, domne. Eu nu ai cum să îi pretinzi sau nu are cum să pretindă cineva ca eu vreodată să spun tot ce am în suflet sau să povestesc prin ce am trecut eu în viața mea sau nu știu ce m-a făcut pe mine să fiu atât de luptător pentru independența mea, să fiu pe picioarele mele și așa mai departe, da? Nu are nimeni de ce să știe toate vulnerabilitățile mele, fricile mele, secretele mele și așa mai departe. Aici este un refuz total. Deci, ca și cum, dar bine, oricum Scorpionul vine în sânge cu asta. Eu aș spune că ideea este nu trebuie să dai din casă, nu trebuie să vorbești cu celălalt într-atât încât să te cunoască ca pe palma ta, da? Cum am zis și în acea explicație astrologică. Nu e despre asta. Eu aș spune că este vorba despre a depăși tu anumite frici, temeri, experiențe urâte prin care ai trecut din punct de vedere emoțional, traume de-a lungul vieții, pentru că toți avem pe experiențele noastre traumatice, nu le mai ține încrustate acolo și mai ales nu că nu le mai ține, ci nu mai refuza să nu intri tu în ele, pentru că aici este autolimitare, da? E ca și cum nici măcar eu nu vreau să intru în adâncurile mele ca să scot de acolo acele traume sau să mă înfrunt din nou acelor traume. Refuz total să văd, nu, sau ca și cum nu este important, da?
Nu este important să ajung să-mi scot traumele la suprafață. Eu am propria mea viziune despre traume. În ce sens? În momentul în care văd că în viața mea prezentă încă nu mi-am îndeplinit obiectivele, pentru că fiecare dintre noi avem, nu știu, hai să spunem așa, avem sau, dar nu e că, eu cred că avem, pentru că venim la pachet cu chestia asta, da? Avem dorințe și obiective în această viață. Domne, pentru cei care sunt mai, hai să numim așa, mai terenali, să zicem, da? Pentru că aici vorbim despre un semn fix, care sunt taxați doar pe finanțe. Domne, eu vreau să ajung mare, tare, cel mai tare din parcare și pentru ceea ce lupt este să construiesc imperii din punct de vedere financiar. Este mult mai simplu aici această situație pe care o văd. Nu ai nevoie să intri în traume, să vezi tu de ce nu ajungi să faci imperiile, da? Să le construiești. Nu, aici ține de altceva. Aici vorbim despre partea emoțională. Nu avem cum să vorbim, să băgăm această situație materială în aceeași oală cu emoționalul. Nu. Însă, revin la ce am zis. Traumele le avem cu toții. Toți avem povestea noastră, toți avem evenimentele prin care am trecut și așa mai departe, din copilărie și până la viața, până acum, în prezent. Ideea este că eu consider că traumele sunt ok să le scoatem pe masă în momentul în care nu mi-am atins acele obiective. Dacă obiectivul meu este să am o relație, da? Să am parte de o relație, de copii, de, nu știu, tot ce, Doamne, ne dorim, da? Pentru că dacă dorința e asta și nu am ajuns acolo pentru că am avut parte de relații complicate și acum în mine zace o mare frică, frică de abandon, frică de singurătate, frică de nu o să ajung, am o vârstă și nu o să mai ajung eu să mai am o familie, copii și așa mai departe. Acolo, da, nu mă mai reprim și mă duc, Domne, mă duc și mă caut, mă duc și fac de toate. Constelații, mă duc la psiholog, dar nu mă duc la terapie ca să, eu insist, nu mă duc la terapie să mă încrucișez și să zic, nu, stai, în trecutul ăsta nu intri, în povestea asta nu intri, nu că nu intri, nu, eu nu-ți dau acces, da? Nu. Eu în obscuritatea asta nu intru pentru că, nu știu, mi-e frică sau nu contează. Atunci aveam o mare problemă. Atunci nu am cum să mai am obiectivul ăsta sau să pretind dacă eu nu caut. Dacă eu nu caut și nu mă deschid, da? Pentru că aici aveam bariere, tată, din partea mea, că spesc cu subconștientul meu. Da? Și atunci mă duc. Atunci, da, pentru mine este foarte important să caut acolo în traumele alea ce mă face să nu, ce mă blochează sau mă menține pe mine fixist acolo într-un blocaj în care nu, aici în camera asta nu intru că e prea întuneric. Pentru că nu ajung la obiectivul meu. În momentul în care am intrat și am deschis cutia Pandorei, toate cutiile Pandorei din trecutul meu și din subconștientul meu, atunci, cum să spun, atunci trebuie să se termine terapia, pentru că singurul lucru care rămâne este ca eu să preiau controlul asupra acestor frici care mă macină și nu mă lasă să ajung să construiesc cu adevărat. Și nu mă mai duc înapoi în traume. Traumele, gata, le-am dezvăluit, le-am descoperit, le-am luat la purificat pe fiecare în parte, am înțeles ceva, da. Nu rămâne decât să lupt pentru ceea ce îmi doresc, pentru ce vrea sufletelul meu. Da, în trecut, Regina de Bâte, da, în trecut se vede că foarte mulți dintre voi ați fost foarte siguri pe voi, 8 de cupe, și 10 de bâte. Eu aș spune că imaginea pe care voi și în trecut ați lăsat-o despre voi a fost de foarte mare încredere și siguranță în sine.
Dar nu m-aș duce atât de departe încât să zic că a fost o imagine falsă, dar a fost o imagine care v-a costat foarte mult să o mențineți. Din nou vorbim despre o imagine de siguranță în care, nu domne, pentru că asta este imaginea persoanei care dă de înțeles că ea nu are nevoie de nimeni și de nimic în viața ei, pentru că ea este suficientă pentru ea. Însă, ia uite câta mai insatisfacție aici. De-aia spun că, dar mai repede aș spune, aș tinde să cred că această imagine te-a autosabotat și ți-ai făcut mai mult rău decât bine. Nu ți-ai dat voie să te privești tu pe tine cu adevărat care sunt vulnerabilitățile în spatele cărora te ascunzi sau te-ai ascuns cu această imagine. Pentru că până la urmă exact ce vroiam de fapt să spun aici cu terapia, că nu este neapărat nevoie să mă duc să fac terapie. Aici este, nu trebuie să mă duc să-i dau voie cuiva să intre în sufletul meu, în camerele mele, cu ușile închise din mine, din interiorul meu. Ci eu trebuie să nu mai refuz să sparg acele ziduri emoționale în urma cărora eu am închis ușa în acele camere. Eu trebuie să fiu cel care să nu mai stea pe loc și să refuze și să deschidă acele uși ca să îmi văd în totalitate vulnerabilitatea și fricile. Nu trebuie să le înfrunt, trebuie doar să le văd, să le dau voie să iasă la lumină. În viitor, următoarele 3 luni de zile avem un 5 de cupe. 5 de cupe este tristețe, este doliu, este acea senzație de victimă, de suflet, nu știu dacă suflet mort neapărat, jale, da? Avem un as de monede și un 7 de spade. Vezi tu aici tot ce facem cu mâna noastră se numește masturbare, da? Se numește lucru manual, dragii mei. Aici e imaginea autosabotorului care, practic, ce face? Din cauza tristeții, a depresiei, a anxietății astea pe care o vedem aici, a faptului că nu vrea să intre să deschidă ușile din interiorul lui, senzația este de mort pe dinăuntru și de victimă perpetuă și atitudinea este de autosabotare a tuturor lucrurilor palpabile pe care le am în viața mea. Eu cu atitudinea mea și cu expresia mea corporală și emoțională de pesimism, negativism, habar n-am, tristețe, da? Nu fac decât să îmi fur singur căciula. Putem să vorbim despre pierderi în următoarele luni, da. Pot fi pierderi financiare dacă aici vorbim despre faptul că nu controlezi cât de mult investești fără să investighezi întâi. Putem să vorbim despre pierderea unei relații prin autosabotare, o relație serioasă, o relație stabilă, da. Putem să vorbim despre pierderea unei posibile relații cu o posibilă persoană că va apărea acum în martie sau că va apărea din martie până, da, în 3 luni de zile, să zicem, martie, aprilie, mai, hai să zicem până începutul lui iunie. Însă, din cauza atitudinii mele de pesimism și de nu vreau, eu sunt autosuficient, poate fi și asta, mândrie, să
îi tai rădăcinile acelei relații, inclusiv înainte de a da semnale că poate să fie o relație serioasă. Mai simt o altă variantă aici pentru alții dintre voi. E posibil ca în luna martie unii dintre voi să vă pierdeți controlul, da? În legătură cu cineva apropiat. Adică, băi, nu mă mai pot ține în frâu. Nu mai pot ține animalul în frâu, da? Pentru că aici avem imaginea leului, da? Imaginea animalului sălbatic din interiorul nostru, acel instinct primar. Nu pot să-l mai țin în frâu din cauza anumitor, nu știu, sentimente, pentru că aici sunt sentimente de răceală, sentimente de, poate de umilire sau umilință, nu știu. Ceva te va supăra pe unii dintre voi. Da? Și are legătură cu cineva din familia voastră. Nu știu, poate să fie oricine, poate să fie partener de viață, poate să fie o altă persoană, poate să fie un frate, o soră, un tată, o mamă, nu contează. Un văr, da? Puncte. Acum, în mintea ta tu ești foarte, hai să spunem, pornit să rezolvi această situație. Dar nu știu dacă o faci cu adevărat, hai să spunem, într-un mod corect. Este posibil să o faci într-un mod instinctiv. Sunt anumite lucruri din trecut pe care nu le-ați discutat sau le-ați lăsat să se acumuleze mizeria pe care o băgăm sub preș, da? Cum ar veni în relațiile noastre sau în legătură cu anumiți membri ai familiei noastre. Le băgăm sub preș și zicem, lasă acolo, nu știu ce. Dar aici e un soi de, hai să spunem, nu știu dacă e răbuvnire neapărat, dar aici cineva pierde controlul, că ești tu, că sunt aceste persoane, nu contează. Este ceva ce are ceva vreme de când tot îți produce o stare de insatisfacție, pentru că e ca și cum nu te simți niciodată apreciat. Indiferent de ce ai face, nu te simți apreciat în această familie, să zicem. Ca și cum niciodată tu nu faci lucrurile bine. Și e o greutate pentru tine. Ideea este că depinde de acțiunile pe care, pentru că aici e vorba despre pierd controlul. Când pierzi controlul, pentru că aici vorbim despre autosabotaj, când pierzi controlul, pierzi mai mult. Pentru că reacțiile noastre pot fi unele violente aici. Aici l-avem pe ăsta care are limba ascuțită, eu mereu zic că cavalerul de spade are limba ascuțită, mai ales dacă acționează din mândrie, din orgoliu. Da? Și poți să strigi mai mult decât să zici că repari. Acum, situația poate fi interpretată și prin faptul că poate să existe o mare dezamăgire de aici în 3 luni de zile pentru unii dintre voi în legătură cu cineva apropiat care hai să spunem se poate citi în toate felurile, poate fi viceversa, da? Ori aici tu ești demascat ca fiind un mincinos, un profitor, un
nu știu, un interesat, pentru că aici sunt interese cu 7 de spade, un dominant, un controlator, poate și la iveală multe lucruri, sau tu demaschezi acea persoană ca fiind o profitare, nesimțită și așa mai departe. Nu contează aici. Ideea este că în următoarele 3 luni de zile ceva ce era, hai să numim, fals așezat, da, solid, fals solid în viața noastră, va fi demascat și va fi că este o imagine de familie sănătoasă, că este o imagine de persoane de încredere, că este o imagine, dau o imagine că sunt o persoană care nu omoară o muscă, cum ar veni, un sfânt de genul, da? Aici va exista o demascare. Cineva va suferi, nu știu cine, că ești tu, că e celălalt, nu contează aici, mă rog, ceilalți. Va exista o suferință. Nu aș spune feriți-vă, pentru că până la urmă nu e despre a vă feri, este despre întotdeauna este despre a vedea, a ne auto-observa. Eu mereu spun, viața asta e despre noi și doar despre noi. Pentru că dacă eu învăț să mă comport cu adevărat și să nu mai bag supreși anumite rahaturi și să mă încarc cu ele și să le târăsc așa 10 ani în cârcă în legătură cu ranchiuna asta pe care probabil o am față de cineva din familia mea, pentru că nu mă vede, nu mă valorează, dacă eu mă văd că răbuvnește ceva în această perioadă, că mă apucă pe mine spumele așa, da? Este sau nu autosabotare? Pentru că practic aici este o pierdere, aici ceva se va pierde, cineva ceva va avea de pierdut. Când e vorba despre faptul că eu mă văd pe mine, văd că, băi, totul pleacă de la mine, pentru că eu am fost aia care am băgat supreș, eu am fost aia care am târât după mine, eu am fost aia care am ținut în mine și am refuzat să scot căcaturile, da? Sau nu am zis când s-au întâmplat căcaturile. Eu degeaba scot acum la suprafață și încep să dau, da? Degeaba încep să dau în stânga și în dreapta, pentru că cine are de pierdut, tot eu sunt. Nu m-aș duce atât de departe încât să zic ce s-a întâmplat, ce a fost, atâta timp cât, dacă fiecare dintre noi suntem încrustați în propria noastră, pentru că aici avem subconștientul, în propria noastră, hai să o numim iluzie, da? Și mă apuc să dezgrop morții acum, că n-am știut să-i dezgrop, că mai repede am preferat să-i bag supreș morții decât să-i dezgrop când trebuia. Îi dezgrop acum și ce fac? Moare. Cine moare? Tot ce pentru mine a însemnat siguranță, stabilitate. Este sau nu un autosabotaj? Cine e trădătorul în cazul ăsta? Pentru că aici nu e vorba de a căuta vinovați, e vorba de hai mă să ne vedem, că de-aia vorbim despre a mă auto-observa, a fi conștient de ceea ce zic, fac și controlez sau mă autocontrolez, că oi. Provocarea. 6 de monede. Ce zici tu că vrea să zică această provocare? 6 de monede este cartea reciprocității și a corectitudinii. Dă-i cezarului ce al cezarului. Aici ești provocat să fii corect, să cântărești, pune în balanță absolut tot. Și acum, hai să nu ne oprim doar la această interpretare, ultimă variantă, ci să ne oprim la global, da? În general la ce vrea să ne spună această etalare pentru luna martie pentru voi. Provocarea este să fii corect, dragă Scorpion, atât cu tine în primul rând, cât și cu ceilalți. Pune în balanță tot ceea ce s-a întâmplat în viața ta, tot ceea ce ai reprimat, toată această imagine pe care ai încercat să o menții pentru tine. Pune tot în balanță și fii extrem de corect în a judeca exact așa cum stau lucrurile.
Împărăteasa. Și asul de bâte. Aveți oportunitatea să vă dați o altă, să o luați cumva, hai să spunem, să începeți un nou ciclu, o nouă viață. Însă nu se va petrece acest nou început sau nu va avea loc acest nou început atâta timp cât nu evaluăm într-un mod corect. Eu pot să pretind ca om, să pretind că acum mă simt încrezător, mă simt puternic și pot să dau o oportunitate. Dar dacă oportunitatea pe care o dau de pe poziție de... Avem împărăteasa. Împărăteasa pentru mine este o energie extrem de plăcută. Ca să înțelegem energia împărătesii, trebuie să înțelegem că acele, hai să spunem, valori sau, mă rog, acea valoare personală pe care noi o avem, acele principii, acea listă, că și la balanță am zis același lucru. Atunci când lista mea de valori și principii în această viață este una adevărată, corectă, da? Corectă pentru mine. Eu îmi cunosc foarte bine, mă cunosc pe mine foarte bine, eu știu cine sunt, dar nu din orgoliu, atenție, și din mândrie și din autosuficiență și din nu. Cu adevărat, Domne, pentru că aici energia împărătesei vorbește în primul și în primul rând despre Venus, în primul și în primul rând despre generozitate și iubire. Da? Eu nu pot să pretind că mă cunosc pe mine și îmi cunosc foarte bine valoarea, dacă poziția mea încă este, dacă nu e corectă, da? Dacă imaginea mea nu e corectă, ci este doar o imagine la care eu am ținut și o imagine pe care eu lupt să o susțin pentru că sunt autosuficientă. Împărăteasa e generoasă, asta dă din ceea ce ea are în abundență. Nu vorbim despre bani aici, da? Vorbim despre, tu ești o sursă de abundență în interiorul tău. Când îmi reprim această abundență, nu mai dau pentru că am dat și m-au părăsit, nu mai dau pentru că am dat și n-am primit nimic înapoi, nu mai dau pentru că, nu știu, habar n-am, tot ceea ce ego-ul nostru și mândria noastră ne spune, băi, stai mă că ai sărit calul, da? Ok, dar noi avem aici imaginea unor lucruri care nu sunt ok, Domne, în viața mea. Și aici trebuie să văd cu adevărat dacă această oportunitate pe care cred eu că vreau să o dau din mărinimie și din inima mea sau, da, pentru că sunt corect, sau o dau așa nu știu, din frică să nu rămân singură, o dau așa din frică să nu pierd mai mult decât să câștig. Pentru că aici există imaginea unui interes, a unei falsități, dar va ieși la lumină. Poate că, pentru că aici pe următoarele 3 luni de zile, dacă eu în luna martie sunt provocată să fiu corectă și să pun în balanță cu adevărat și să învăț, Domne, și eu, reciprocitatea este aceeași combinație pe care am văzut-o la balanță. Nu știu dacă aveți de-a face cu o balanță sau poate voi aveți multe planete în zodia balanței, de se repetă această situație. Până nu
învăț ce înseamnă cu adevărat reciprocitatea, nu pot să fiu o persoană, hai să spunem așa, în totalitate sinceră, să zic, da, domne, mai dau o oportunitate acestei relații, situații, persoane din familia mea, habar n-am. Tu ești într-adevăr această persoană extrem de generoasă, care știe cu adevărat care-i limita generozității, pentru că aici vorbim despre reciprocitate. Dacă eu dau și dau și dau și dau, pentru că sunt foarte multe persoane care dau tot și nu mai rămâne nimic pentru ele și nici nu primesc înapoi. Despre ce vorbim? Învață tu întâi ce înseamnă, care e limita generozității, ca să ai parte de un nou început aici. Că nu neapărat vorba despre a da oportunitate unei persoane, e despre un nou început. Și reprezintă noi începuturi. Surpriza, pajul de spade, învață sau fi, cel puțin interesează-te. Aici este despre a căuta informații, da? Sau poate pajii sunt mesageri, poate că vin mesaje către tine. Uite ce s-a întors, cartea forței. Învață să fii cu adevărat puternic, nu doar să fie o imagine de putere. Aici eu cred că mulți dintre voi aveți doar această, luptați doar să aveți intactă imaginea voastră de persoană autosuficientă și puternică și pe dinăuntru numai voi știți. Nu, voi știți ce zace pe dinăuntru. Un mic, nu, acum eu nu vreau, Doamne ferește, să mă duc pe cărări, dar aici vorba despre un mic mare șoricel acolo înăuntrul meu care este fricos și se ascunde prin toate cotloanele și aici nu e despre asta, aici e despre învață odată ce înseamnă să fii puternic cu adevărat. Pune mâna și evaluează-te pe toate părțile, ia-te pe tine la bani mărunți, scrie pe hârtie tot ceea ce simți, tot ceea ce ai băgat sub preș, tot ceea ce te reprimă, tot ceea ce te sugrumă, tot ceea ce a provocat în tine, nu știu, nevoia de a fi atât de mândru sau de a păstra această imagine. Încearcă să descoperi, pentru că înseamnă iluminare aici, da, să mă văd pe mine din toate unghiurile, să văd ce din mine a făcut să-mi autosabotez de foarte multe ori relațiile, indiferent că sunt de familie, indiferent că sunt personale, intime și așa mai departe. Ce mă face, de ce mi-e frică să deschid ușile alea pe care, da, ușile din interiorul meu. Învață ce înseamnă cu adevărat putere personală, acel respect sincer și adevărat, da? Învață tot ce înseamnă valoare, respect față de tine. E un soi de regăsește-te și reînvață ce înseamnă să fii tu. Sau reînvață să fii tu. Concluzia, regele de monede ne arată o concluzie, hai să spunem, ok, dacă vrei. Paj de monede. Și rege de spade. Concluzia poate fi una benefică, să spunem așa, adică, deznodământul, da, nu știu dacă e... Poate fi unul, hai să spunem așa, solid. Poți ajunge la niște rezultate palpabile, solide, dar aici trebuie, hai să spunem, introdusă
introdus realismul și din nou vorbim despre corectitudine. Până când nu suntem realiști și corecți, în primul rând față de noi, și până nu ne vedem că și noi avem, domne, fixurile noastre. Aici avem taurul, da? Taurul este un semn fix și voi sunteți un semn fix și sunteți pe aceeași axă mai ales și e ca și cum aici, până nu investești și tu, nu ai ce rezultate palpabile și benefice să vezi. Aici este despre învață să faci pași mici către a construi cu acea responsabilitate pe care, sau acea asumare, da, pe care trebuie să o implementăm în noi și să zicem, băi, dacă eu vreau să construiesc aici cu 10 de monede, să ajung la un 10 de monede și eu trebuie să fac ceva înspre a construi. Dacă tot singurul lucru pe care îl fac este că aștept să se construiască ceva, eu autocontrolându-mă, neinvestind atât cât ar trebui și cu tot ce am zis până acum, da, nu am ce să pretind, pentru că aici e vorba despre să fiu cu picioarele pe pământ, să fiu realist și să investesc încet, încet, câte puțin să învăț și eu pașii și să fiu și foarte, hai să spunem, atent, pentru că e vorba despre mentalul nostru, să fiu atent la momentele în care eu sunt pe defensivă sau mă apăr, pentru că aici avem regele de spade, este singurul care are spada înclinată. Spada înclinată înseamnă pe defensivă. Când eu mă văd, când îmi ies reacțiile pe defensivă și când eu mă văd că nici eu nu fac mare lucru, domne, ca să construiesc ceva, atunci încep să se așeze în mine niște lucruri, niște informații, o altă atitudine și așa mai departe. Atitudinea regelui Midas, da? Pentru că ăsta e regele Midas, care tot ce atinge transformă în aur, nu pentru că e el un magician, ci pentru că el știe să o ia încet, încet și să pună mână, pe ce pune mâna face bine, ca să rămână o construcție sau să se ajungă la o construcție solidă. Da, foarte tare și intensă și da, de toate, ca întotdeauna aici. Pentru Scorpion nu mai am altceva, dragii mei. Totul e bine când se termină cu bine, dar se termină cu bine doar atunci când cu adevărat învățăm să stăm cu ochii pe noi, în primul rând, și apoi pe ceilalți. Nu mai am altceva. Ne vedem data viitoare. Ciao!